De 12 ani, de când a rămas fără ambele picioare, Andrei nu-și poate găsi un loc de muncă stabil. Bărbatul spune că nu mai poate tolera această situație deoarece are o familie pe care trebuie să o întrețină. Chiar am fost să mă angajez în câmpul muncii, da, și cu calculatorul acolo se poate de lucrat, evident, dar nu prea mă descurc. Știm, da, a ne descurca la YouTube, Mail.ru, Одноклассники. Dar este mai greu pentru noi de a tapa diferite documente, de a face diferite scrisori, de salva documentele, de le transmite. Ideea organizării acestui curs a apărut după ce mai multe persoane cu nevoi speciale nu și-au putut găsi un job, deoarece nu știu cum să utilizeze calculatorul. Și acum să salvăm acest document, așa cum este acum. Pentru asta facem file, save as, calea de cintem la mapă, da, butonul save. Acum putem să închidem acest tabel. Organizatorii trainingului speră că abilitățile însușite în cadrul cursului îi vor ajuta să se angajeze. Scopul nostru este să ajutăm să capete deprinderi de bază de lucru la calculator, cum ar fi să formeze o mapă, să creeze un document, fișiere, să navigheze pe internet, să-și facă adrese pe rețelele de socializare. Potrivit instructorilor, participanții sunt foarte receptivi. Ei sunt sărgunicioși și se trebuie să realizeze. Însușesc, dorința este ambiții și o să fie rezultat. Documentul tabel, aici sunt reprezentate tabelurile care le-am făcut. Ieșim, save și documentul care am reușit ceva să scriu. Vasile, dar pentru tine de ce este necesar să știi aceste lucruri? Pe viitor să mă angajez. Cursul este realizat de către Centrul de Informare și Acces și Centrul de Asistență Juridică pentru Persoane cu Dizabilități.